Sacrificiu pentru performanță. Mihai Nistor a trecut peste șocul de la Jocurile Olimpice și nu a avut timp de vacanță. S-a antrenat și de sărbători, iar acum așteaptă să reintre în ring. Mihai Nistor a trecut peste episodul de la Jocurile Olimpice când a fost arbitrat defavorabil și acest lucru l-a întărit. Se antrenează zi de zi fără pauză pentru a fi în formă maximă. Mă simt foarte bine, sper să nu am același noroc ca și anul trecut. Sper să fie mai bine anul ăsta. Ție dor să reintri în ring? Da, de anul trecut tot aștept, dar nu prea am cu cine. Pregătirea fizică de bază asta care se face în iarnă este de bază. Dacă e făcută ca lumea, după aceea ne ține 6 luni treaba asta. Nistor va pleca în Germania la o serie de sparinguri, apoi urmează Cupa României, iar vârful îl va reprezenta campionatul european. Am așteptări mari, sper să prind o săptămână bună la acest campionat european și sper să mă simt bine. Un uzbek